Pasiunea pentru curățenie, respectarea mediului, inovația și calitatea sunt cheile succesului grupului Polti și al produselor sale, cum ar fi Vaporetto Ecoaspira. Echipamentul electrocasnic ecologic ce unește într-un singur aparat avantajele curățirii cu aburi și beneficiile unui aspirator de calitate cu filtru de apă. Vaporetto Ecoaspira dizolvă mizeria cu puterea aburului, înghite praful grație filtrului de apă EcoActive Filter și purifică aerul cu filtrul său HEPA. Grație filtrului de apă EcoActive se elimină sacii din hârtie neplăcuți și plini de praf. Vârtejul său de apă captează praful și mizeria și filtrul HEPA reține particulele de praf, inclusiv acarienii și polenul, pentru un aer sănătos, curat și fără alergii. Echipamentul rezolvă toate problemele legate de curățenie și de igienă în fiecare spațiu al casei, întrucât aspiră și spală podelele, gresia și faianța, curăță geamurile, mocheta, perdelele, covoarele, canapelele și saltelele, degresează spațiul de gătit și curăță în profunzime obiectele sanitare. Sunt suficiente câteva gesturi simple și Vaporetto Ecoaspira este gata de utilizare. Deșurubați dopul de închidere al rezervorului care alimentează boilerul și umpleți rezervorul utilizând sticla specială. Cu Vaporetto Ecoaspira se poate utiliza apă normală de la robinet. Pentru a evita formarea calcarului, este recomandabil să o amestecați 50% cu apă demineralizată sau să adăugați în apa de la robinet decalcifiantul special pe bază naturală CalStop FP 2003. Grație sistemului de autoumplere, autonomia este nelimitată. Nu este necesar să vă opriți pentru a umple din nou boilerul, ci puteți adăuga apă în orice moment. Să umplem acum filtrul de apă. Ridicați mânerul și extrageți rezervorul. Îndepărtați filtrul EcoActive și umpleți rezervorul până la acoperirea indicatorului max. Pentru a igieniza în timpul aspirării, folosiți Bioecologico, un agent antibacterian parfumat cu substanțe antialergenice pe bază naturală. Bioecologico elimină chiar și mirosurile cauzate de prezența prafului în apă, lăsând un miros plăcut de curățenie. Reintroduceți carcasa filtrului în recipientul de apă și așezați rezervorul la locul său. Închideți mânerul recipientului, asigurându-vă că este cuplat corect. După ce ați așezat rezervorul de apă la locul său, introduceți priza monobloc prin împingere până ce se aude clicul mecanismului de prindere și verificați soliditatea. În acest moment introduceți ștecherul și apăsați pe întrerupătorul general. Când indicatorul primului nivel de aspirare se aprinde, Vaporetto Ecoaspira este gata să aspire. Apăsați pe butonul de aprindere al boilerului atunci când indicatorul de presiune se aprinde, Vaporetto Ecoaspira este gata să genereze aburi. Vaporetto Ecoaspira poate fi folosit ca un aspirator sau ca un generator de aburi pentru a dizolva mizeria. De asemenea, este posibil să folosiți ambele funcții în același timp pentru a colecta mizeria dizolvată de aburi prin aspirare și a usca astfel suprafețele. Este suficient să apăsați pe butonul aspirare pentru a începe să aspirați. Dacă îl mențineți apăsat, puteți alege viteza cea mai potrivită pentru suprafața pe care o curățați. Cele 4 indicatoare luminoase de pe panoul de comenzi se aprind în ordine atunci când crește puterea de aspirare și se sting atunci când aceasta se reduce. Pentru a opri aspirarea, apăsați din nou pe buton. Apăsând pe clapeta de pe mâner, puteți începe declanșarea aburilor. Chiar și puterea aburului poate fi reglată, rotind butonul special. Fluxul crește în sensul acelor de ceasornic și se reduce în sens invers. Aburul puternic este potrivit pentru a elimina incrustațiile, petele, grăsimile și pentru a igieniza. Puterea medie este potrivită pentru mochete, covoare, geamuri și podele. Aburul delicat se folosește pentru plante, țesături, tapiserie și canapele. Butonul de pe mâner blochează declanșarea accidentală a aburului și împiedică utilizarea echipamentului de către copii sau de cei care nu cunosc funcționarea aparatului Vaporetto Ecoaspira. Înainte de a începe curățenia, vaporizați tot timpul cu ajutorul pistolului în fiecare cameră. În acest fel, aerul din încăperi se reînnoiește și particulele de praf din aer se depun. Spațiul de gătit poate fi curățat cu abur pentru a dizolva cu ușurință grăsimea și mizeria depusă.
După vaporizare, îndepărtați mizeria rămasă și grăsimea dizolvată cu o cârpă sau cu o lavetă. Pentru a spăla suprafețele precum spațiul de gătit sau dulapurile, folosiți accesoriul de aspirare cu abur cu racletă de spălat geamuri sau accesoriul cu perie acoperit de husa sa. Dacă este nevoie numai să aspirați, folosiți pentru podea peria multifuncțională cu accesoriul cu perie. Pentru a spăla și a usca podelele dure, aplicați accesoriul de ștergere a apei. În cazul în care podeaua nu este foarte murdară, puteți utiliza simultan aburul și aspirarea. În caz contrar, vă recomandăm să aspirați mai întâi mizeria și apoi să spălați cu abur și să aspirați. Vaporetole cu aspira poate aspira chiar și lichidele și sticla, rezolvând micile accidente casnice. Pentru a aspira și peria covoarele și mochetele, vă recomandăm să utilizați peria turbo opțională. Pentru spălarea covoarelor și a mochetelor se va folosi accesoriul special cu peria multifuncțională. Înainte de începerea procesului de curățare cu abur, cel mai bine este să verificați întotdeauna rezistența culorilor într-un colț ascuns. Pentru a elimina petele cele mai rezistente, montați accesoriul 120 de grade. Îndreptați aburul direct pe pată cu cea mai mare înclinație posibilă. Puneți o cârpă peste pată pentru a aduna mizeria ridicată de presiunea aburului. Pentru a aspira parchetul, vă sugerăm să folosiți accesoriul căptușit cu pâslă pentru o curățare eficientă și fără riscuri de zgârieturi. Accesoriul pentru parchet este cuplat la peria Joker opțională. Pentru curățarea suprafețelor din lemn și a podelelor din teracotă tratată, vă recomandăm să acordați o atenție specială. Este preferabil să le curățați numai cu o cârpă vaporizată înainte, pentru a nu risca să deteriorați ceara, luciul sau culoarea acestor suprafețe. Vă recomandăm de asemenea să faceți o probă într-un colț ascuns. Pentru a șterge praful de pe mobilier, puteți utiliza pămătuful cu păr moale. Pe mobilierul vechi sau delicat, nu aplicați direct aburul, ci ștergeți suprafața cu o cârpă vaporizată. Pentru geamuri, utilizați racleta de spălat geamuri. Mai întâi dizolvați mizeria vaporizând geamul și apoi aspirați condensul pentru a lăsa suprafața complet curată și uscată. Cu ajutorul aburului se elimină acarienii și mirosurile neplăcute din materiale și peria mică este accesoriul ideal pentru canapele. Dacă doriți ca umiditatea să fie mai bine absorbită, aplicați scuza specială și schimbați-o frecvent. Vaporizați perdelele de jos în sus pentru a elimina acarienii și mirosurile neplăcute. Pentru ferestre, utilizați racleta pentru spălat geamurile. Dizolvați mizeria vaporizând geamul și apoi aspirați condensul pentru a lăsa suprafața complet curată și uscată. În sezonul rece, este necesar să încălziți geamurile înainte, declanșând aburii de la o distanță de aproximativ 50 de cm. În baie, veți obține o curățenie și o igienă maximă tocmai acolo unde sunt necesare. Într-un timp foarte scurt, toate suprafețele strălucesc, fără să utilizați vreun detergent chimic. Pe podele puteți folosi peria multifuncțională, combinând funcția de aspirare cu emisia de abur pentru a curăța și usca cu o singură trecere. Pentru a elimina mizeriile din colțuri și de pe rosturile gresiei și faianței, puteți utiliza accesoriul 120 de grade cu gura sa de aspirație. Accesoriul 120 de grade vă permite să ajungeți în colțurile cele mai dificile și poate fi utilizat pentru rosturile gresiei și faianței, pentru obiectele sanitare și pentru robinete. Periile diferite cuplate la accesoriu ce se disting prin culoare au fost proiectate pentru utilizări diferite. Puteți folosi de exemplu peria albastră pentru gresie și faianță și cea verde pentru obiectele sanitare. Racleta de spălat geamuri este accesoriul potrivit pentru curățarea oglinzii. Accesoriul, eventual cu husa specială, este indicat pentru cadă și cabina de duș. Pentru a aspira în colțurile cele mai ascunse, folosiți lancea la care se poate aplica de asemenea un accesoriu special pentru spațiile dintre elementele caloriferelor. Aburul declanșat de pistol împrospătează țesăturile și elimină mirosurile neplăcute, acarienii și alergenilor. Pentru a elimina acarienii chiar și din saltele, folosiți accesoriul mic acoperit de husă și utilizați aburul la minim, activând și funcția de aspirare. Apoi aerisiți spațiul pentru a favoriza uscarea.
Rezultatele obținute de Vaporetto Leco Aspira în eliminarea acarienilor și alergenilor sunt certificate de studiile efectuate de Universitatea Cambridge și de Spitalul Dermatologic din Lyon. British Allergy Foundation a acordat pentru acest Vaporetto Leco Aspira sigiliul său de aprobare. Vaporetto Leco Aspira este un aparat electrocasnic ecologic, puternic și versatil, ce poate fi folosit chiar și pentru călcat prin folosirea fierului profesional opțional. Călcarea cu aburi elimină chiar și eventualele mirosuri neplăcute. Eficiența echipamentului dumneavoastră depășește granițele casei și puterea aburului vă poate ajuta chiar și la curățarea mașinii dumneavoastră. Folosiți peria mică cu o cârpă pentru scaune, racleta de spălat geamuri pentru faruri și geamuri, accesoriul 120 de grade cu prelungitor pentru jante. Chiar și întreținerea sa este foarte simplă. Pentru curățarea interiorului tuburilor este suficient să aspirați 1 litru de apă curată. Atunci când ați decis să nu mai lucrați, stingeți boilerul de la butonul de stingere. Apoi acționați asupra întrerupătorului general și deconectați cablul de alimentare. Rezervorul și componentele filtrului de apă trebuie să fie separate și spălate cu apă curentă. Peria de curățare din dotare vă permite să curățați mai bine găleata de apă, cuplajul tuburilor și partea internă a accesoriilor. Chiar și filtrul HEPA trebuie să fie spălat la fiecare 4 luni. După ce l-ați clătit, lăsați-l să se usuce cel puțin 24 de ore, înainte de a-l așeza în interiorul echipamentului Vaporetto Leco Aspira. Vaporetto Leco Aspira. Trecutul, prezentul și viitorul curățeniei. Modelul 690 este dotat cu un boiler tradițional cu dop de siguranță brevetat exclusiv Polti. Reîncărcarea se face prin deșurubarea dopului de siguranță atunci când presiunea din interiorul boilerului s-a epuizat. Aspirarea are o putere fixă și se activează apăsând pe întrerupătorul echipamentului. Aburii, în schimb, se activează apăsând pe butonul de pe mâner. Dotarea include perie mare cu 3 cadre, raclete de spălat geamuri și accesoriu cu perie, accesoriu 120 de grade cu 4 perii colorate și cârpe. Versiunea 710 Kit include în dotare peria Joker, accesoriu pentru parchet și fierul de călcat profesional. Modelul 720 Lux are o presiune de abur ce ajunge la 5 bar și include în dotare chiar și peria Joker și accesoriul pentru parchet. De asemenea, are un roller practic cu geantă port-accesorii pentru a avea totul la îndemână. Modelul 701 este dotat cu un boiler tradițional cu dop de siguranță brevetat exclusiv Polti. Reîncărcarea se face prin deșurubarea dopului de siguranță atunci când presiunea din interiorul boilerului s-a epuizat. Include în dotare accesoriu util de revigorare a perdelelor și unele accesorii pentru curățiri mai mici. Modelul 700 este dotat cu un boiler tradițional cu dop de siguranță brevetat exclusiv Polti. Reîncărcarea se face prin deșurubarea dopului de siguranță atunci când presiunea din interiorul boilerului s-a epuizat. Modelul 910 dispune de funcția Super Power, de o rezistență dublă ce garantează declanșarea aburului cu o putere mai mare într-un timp mai scurt. Accesoriile pentru aspirare pot fi depozitate în compartimentul comod de sub capac. Filtrul HEPA nu trebuie să fie spălat. Modelul 910 Kit dispune de funcția Super Power ce garantează declanșarea aburului cu o putere mai mare într-un timp mai scurt. Accesoriile pentru aspirare pot fi depozitate în compartimentul comod de sub capac. Filtrul HEPA nu trebuie să fie spălat. Modelul include în dotare peria Joker, accesoriul pentru parchet și fierul de călcat profesional. Modelul 900 este dotat cu un boiler tradițional cu dop de siguranță brevetat exclusiv Polti. Reîncărcarea se face prin deșurubarea dopului de siguranță atunci când presiunea din interiorul boilerului s-a epuizat. Funcția Super Power garantează o declanșare a aburului cu o putere mai mare într-un timp mai scurt. Accesoriile pentru aspirare pot fi depozitate în compartimentul comod de sub capac.
Filtrul HEPA nu trebuie să fie spălat. Pasiunea pentru curățenie, respectarea mediului, inovația și calitatea sunt cheile succesului grupului Polti și al produselor sale. Vaporetele cu Aspira, trecutul, prezentul și viitorul curățeniei.